Dar cum să nu plâng, să suspin, că te dați, mă, de venit. Yo! S-a dat un regret pe țară, s-a dat recompensă mare, dar cine mă prinde pe mine, dar să dăm 1.000.000 de lire în bani. S-a dat recompensă mare în bani, pe țară și în scrisoare, dar cine mă prinde pe mine, no, dar să dăm 1.000.000 de lire în bani. Ia uite, dar pe mine nu puteți, cam prea mulți băieți, Și un solo cu o dedicație. și solo cu o dedicație din partea lui Peti, se știe pentru Fratele meu Bebe, și prietenul lui Bebe. A dat 1.000.000, fraților, se vede, se aude, se știe. Avalanșă de bani! Amin, amin! Stai să mă și el, mă, tot bășar. Aici bateristul de la... Târgoviște! De la Valaur. Vezi că scade exclumul.